Dragi fani ai sportului, bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Ecoul Sportului. În această seară vorbim despre tenisul moldovenesc pentru că Naționala Moldovei joacă în Cupa Davis o finală de promovare în prima grupă valorică Euro-Africa Cupei Davis. O face în deplasare cu Danemarca. Radu Albot a debutat deja în această după-amiază, s-a impus în 3 seturi în fața adversarului său. La această oră se joacă al doilea meci între Danemarca și Moldova. Maxim Dubarenko a pierdut primele 2 seturi și pierde deja cu 2-0 și în setul al treilea. Vorbim despre tenisul moldovenesc împreună cu 3 tenismeni amatori. Este vorba despre Dorin Galben, care este și jurnalist totodată, Alexandru Lașco și Victor Ciocanu. Bună seara și bine ați venit la Ecoul Sportului. Bună seara. Bună seara. Așadar, Naționala Moldovei, care ne-a bucurat în sezonul precedent cu meciuri frumoase, cu acea finală contra Portugaliei pierdută, când am simțit cu toți un gust amar, are șansa astăzi să se revanșeze după acele momente. O face în deplasare, din păcate, departe de noi. Am văzut din imagini o sală goală. Danezii nu iubesc, practic, acest sport, nu-i dau atenție. Cu siguranță ar fi fost mult mai frumos să fie la Chișinău acest meci. Cum vi se pare Cupa Davis, ca să pornim de la meciurile din sezoanele precedente, meciuri văzute aici la Chișinău? Alexandru. Sperăm totuși că o să ne bucure și de data asta naționala noastră. Din păcate nu avem transmisiune din cauza că nu știu de ce au schimbat locația în ultimul moment și nu mai joacă la Copenhaga, dar într-un sătuc. Dar totuși avem live score și vedem că Radu ne-a adus primul punct mult așteptat al echipei. Din păcate Max pierde la moment în setul 3, dar poate își va reveni și va câștiga următoarele 3. Și meciurile următoare vor fi grele, din câte am auzit băieții se cam au spus că terenul nu-i prea bun, joacă ca pe covor, da, și nu prea le place terenul, de ce e posibil și Radu a început cu emoții primul set, a câștigat 7-5, iar apoi și-a revenit și a câștigat mai ușor. Sperăm că următoarele meciuri le vom câștiga și vom repeta scorurile de anul acesta 4-1 cu Egipt și Belarus. Dorin, cât de importantă este această competiție pentru tenisul moldovenesc? Cum am mai spus și la emisiunile anterioare, Davis Cup este foarte important pentru Republica Moldova, mai ales că de 3 ani jucăm foarte bine în această competiție internațională, mai ales că acum Republica Moldova are 2 jucători care sunt în stare să treacă în următoarea grupă valorică, e echipa noastră și este foarte important să ne motivăm acum. Evident, și fani avem destui care iubesc acest sport și îi susțin pe jucătorii noștri. Din păcate se joacă în deplasare și este un minus pentru ai noștri și pentru Republica Moldova, dar cum am mai spus, este important ca jucătorii noștri să fie motivați, indiferent ce scor vom avea astăzi, 2-0 sau 1-1. Și știu că ai noștri vor să meargă mai departe, știu că sunt motivați, știu că sunt pregătiți. Poate sunt puține emoții, dar ei își dau seama că pentru noi contează, pentru cei de acasă, ca să accedem în grupa a doua. Și eu sper că ei își vor da toate puterile, toată străduința ca să meargă mai departe. Deci este foarte importantă această competiție, poate cea mai importantă de ultimii 20 de ani în acest sport, tenis. Victor, cât de important ar fi fost atmosfera de la Chișinău în această finală, dacă este să ne referim că sala acolo este goală și se aude doar Moldova, însă și aceștia sunt foarte puțini? Este chiar păcat pentru tenis că se joacă în Danemarca cu tribunele goale, pentru că în Moldova, practic, Albot în meciul cu Souza a fost împins de la 0-2 din spate doar de public și a reușit acel comeback istoric. De vreo 2 ani în Moldova, întotdeauna, când e vorba de Cupa Davis, lumea se strânge, vine alături de echipă, susține, chiar dacă pe undeva mai criticăm anumiți jucători naționali, dar oricum îi susținem și dorim să câștige. Sigur, dacă jucau în Moldova meciul cu Danemarca, cred că șansele erau mult mai mari, pentru că Dubarenko încă este la o vârstă fragedă în care are nevoie de susținerea publicului, numai decât. Așadar, cum am spus, Radu Albot a debutat deja astăzi pentru echipa noastră națională, a făcut-o cu numărul 2 din echipa Danemarcei, Martin Pedersen. Jucătorul nostru s-a impus cu 7-5, 6-3, 6-2. Cum spuneați chiar și voi, a început foarte greu primul set, a mers de la egal până la 5-5, după care s-a distanțat, a câștigat setul cu 7-5, după care practic n-a mai avut probleme în următoarele 2 seturi. Ce s-ar fi întâmplat în primul set pentru Radu? De ce a intrat așa greu în joc?
Simplu, teren advers, public stil, chiar dacă este puțin, jucător necunoscut, pentru că este undeva locul 600 în clasament, care Albot nu joacă cu asemenea jucători. Și a avut nevoie de acel prim set ca să intre în meci, să-și simtă loviturile și după asta, din experiență, deja și-a distrus adversarul. Chiar mai sus, locul 758 ATP. Și mai mult. Mai jos. Mai jos, da. Să nu uităm că și terenul nu este un avantaj pentru noi, pentru că se joacă pe un teren artificial. Nu este zgura preferată a lui Radu, cu toate că și Radu joacă foarte, foarte bine pe suprafețe mai tari. Dar pregătirea, pentru că s-au pregătit doar câteva zile acolo și evident cei din Danemarca s-au pregătit mai mult, erau mult mai, știau ce îi așteaptă și incomoditatea asta de suprafață. Dar Radu știe cum să facă față presiunii și cum să se adapteze la teren. De aceea primul set a fost mai greu. Și după vedem scorul. Deja joacă Maxim Dubarenko, cum am spus, a pierdut primele două seturi 6-2, 6-2, este condus cu 2-0 între a treilea, contra la jucătorul numărul 1 din partea Danemarcei, Frederic, 3-0 chiar în aceste momente, contra lui Nielsen. Mai poate să revină Maxim în acest meci, Alexandru? Da, credem că poate. Maxim a arătat chiar și în meciurile trecute de la Davis Cup aici la Chișinău. Drept că era în fața propriilor suporteri, acolo sunt suporteri, bine, sunt și moldoveni, dar cam mai puțin decât aici. Oricum, Maxim poate să întoarcă scorul înapoi, totuși nu este un jucător de top, dar, cum ai spus, este locul 650 ceva, dacă nu greșesc, 658. Maxim este mult mai sus poziționat în clasament, de aceea eu cred că el ar putea câștiga și să întoarcă scorul și să aducă a doilea punct astăzi Moldovei. Eu cred că totuși nu o să aduc a doilea punct, pentru că de scorul arată că nu joacă foarte bine Maxim, chiar dacă nu putem vedea din păcate meciul, dar cred că va pierde în 3 seturi, dar ar trebui să se motiveze pentru duminică, pentru că el și-a dat seama, a înțeles că Radu a câștigat primul meci, este 1-0 pentru Moldova, el nu este atât de poate nu are motivație 100% că trebuie obligatoriu să aducă cel de-al doilea punct și Nelson este mai motivat, de aceea joacă mai bine, joacă acasă, Maxim probabil nu poate face față presiunii. Victor, poate reveni Maxim în acest meci să câștige cel puțin setul acesta? Să rămână în meci? Sper că o să revină, dar sincer nu cred că are nicio șansă. Nu are experiența la acest nivel să întoarcă 2 seturi, nu are experiența să joace împotriva fainilor adversi și împotriva unor jucători agresivi, pentru că Nielsen ăsta, chiar dacă nu este înalt în clasament, l-am văzut de vreo 2 ori, este un tip care servește puternic și iese la plasă, iar Maxim nu are loviturile necesare pentru a contracara jocul danezului. Apropo, acest Nielsen este chiar și câștigătorul probei de dublu la Wimbledon 2012, așa că la meciul de dublu o să ne fie foarte greu. Da, de asta foarte mult contează cum o să joace Dubarenko în ultimul meci, pentru că mâine șansele noastre sunt mici, din păcate, pentru că acest Nielsen este foarte bun în proba de dublu. Albot este omul, nădejdea echipei naționale care trebuie să egaleze scorul și Dubarenko să aducă victoria în tabăra noastră. Dar să nu uităm că și Albot joacă bine la dublu, mai ales că a câștigat în ultimul timp câteva turnee, dacă nu greșesc 3 cam într-o lună. De aceea poate arată mâine un tenis foarte bun. Nu va juca, nu va juca singur și nu va juca cu perechile care joacă în alte turnee. Din păcate joacă cu Ciumac. Da, va fi mâine cu siguranță cu Ciumac, însă poate să facă o surpriză capitanul echipei, cum s-a întâmplat și în meciul cu Belarus. Poate alături de Radu Albot va fi Dubarenko. Păi probabil el cunoaște că ce tandem joacă mai bine. Să fi fost mai bun Dubarenko, probabil îl anunțau din start, dar dacă l-au pus pe Ciumac, probabil îl consideră mai bun la dublu. Dacă nu greșesc că meciul cu Egipt tot așa a fost o surpriză, când tot s-au schimbat perechile. Dar s-au înțeles. Da, eu cred că totul depinde de cum o să joace, cum o să termine meciul Max, cum o să fie scorul după ziua de azi și antrenorul va decide. Din câte văd deja e 1-3. Max și revine. Da, și-a revenit. Și-a luat în serviciu da. Să sperăm că imediat va fi 2-3 și chiar să și are egaleze. 0-15. Da.
Da, Avem mergem 6-1. mai departe să vedem cum arată lotul național al Moldovei și dacă ar fi fost alți jucători care să prindă această echipă, fiindcă l-avem pe Maxim, bine, Radu Albert, care este primul, numărul 1, Maxim Dubarencu, Andrei Ciumac și Andrei Gorban, cât și Alexandru Cozminov, care nu este oficial, însă deja pentru a doua oară este inclus alături de jucătorii noștri. Ar fi putut Alexandru să aibă o șansă în locul lui Andrei Gorban? Păi să fi avut chiar aceeași șansă, nu joacă niciunul, nici altul, din păcate. Cel puțin Alexandru joacă la unele turnee Futures, în timp ce Gorban nu mai joacă deloc. Păi nu înțeleg la ce bun l-au luat pe Gorban, dacă să vorbim până la urmă așa. Nici când a jucat meciul de dublu contra Belarusului, Gorban nu juca nicăieri și a fost inclus în teren. Pentru Păi- atmosferă în sânul echipei, atâta tot. Da, probabil are glume foarte bune. Contează glumele, dispoziția în sânul echipei. Probabil contează să fii montat pozitiv înainte de un asemenea meci important, dar nu știu, Cozminov, am înțeles că este un jucător foarte bun, n-am avut ocazia să-l urmăresc, dar știu că înregistrează rezultate bune, chiar recent a acumulat și câteva puncte ATP, este în clasament. Deci, de ce nu, într-un an, doi, să-l vedem și noi la asemenea turnee importante, să câștige câteva turnee individual. Deci, da, anii următori, da, acum nu. Oricum, cred că împotriva Belarusului, atunci antrenorul l-a pus pe Andrei Gorban să joace, ca doar să se odihnească Radu și Max, pentru că era evident, clar, că la dublu împotriva lui Max Mirnei noi nu aveam șanse, așa că era bine să ne axăm pe meciurile de simplu. Victor, cum spuneai că Gorban poate fi un jucător cheie care să aducă bună dispoziție în lotul naționale, însă mai sunt și jucători cum este Dumitru Bascov, care în clasamentul ATP este chiar înaintea lui Alexandru Cozminov. L-avem și pe Andrei Șortoianu, jucător care joacă în fiecare săptămână la turneele Futures. Da, dar din câte știu, Bascov nu mai este atât de interesat de aceste turnee, mai mult caută să se realizeze pe plan personal, prin a fi antrenor de tenis și nu știu dacă el vede o perspectivă sau un viitor în a ajunge în echipa națională de Cupa Davis. Îl cunosc personal pe Bascov, știu că acum el este peste hotare. Da. În Danemarca. Da, în Danemarca, de altfel. Nu ne antrenează un copil. Dar am înțeles că nu se antrenează foarte mult el în ultima perioadă, pentru că a trecut tenisul pe planul 2, de aceea și este pusă sub semnul întrebării și pregătirea lui. Dar, cum spuneai de Șoltoianu, am văzut recent, săptămâna trecută, a jucat într-un turneu, a pierdut cu 6-1, 6-0. Cred că forma lui... Da, sunt jucători care încă nu au reușit să treacă pe tabloul principal. Da, și totuși, dacă aș putea să spun, personal consider că Maxim Dubarenko este omul potrivit în locul potrivit, însă nu îi ajunge încă ceva pe plan mental, fiindcă are toate calitățile, are toate datele, are un serviciu superb, o lovitură de dreaptă foarte bună, însă nu îi ajunge experiența, nu îi ajunge un declic ca să dea drumul la rezultate. Așteptăm acel Probabil moment. nu-și poate stăpâni emoțiile. Da, este chiar foarte emoționat Maxim, în special când pierde, începe a arunca cu racheta. Am văzut astfel de gesturi chiar și la Chișinău în fața fanilor, când ar fi trebuit poate să... Asta e în genere o problemă a sportului moldovenesc pentru că nu avem psihologi sportivi. Pentru că majoritatea sportivilor din Moldova au nevoie la un moment dat de a consulta un asemenea specialist pentru a-și stăpâni mai bine emoțiile, pentru a putea obține rezultate mai bune. Vedem chiar că în lotul național olimpic al tinerilor care a fost la Nanjing a fost inclus un psiholog, este vorba despre domnul Boris Boguș și cel puțin din comunicatele Comitetului Național Olimpic, medalia de aur câștigată de Tarnovski a fost anume pe plan psihologic, fiindcă sportivul ucrainean naturalizat de Moldova era mai slab decât cehul pe care l-a învins în final, însă a câștigat pe această pantă a psihologiei. Tenisul este în primul rând un sport al psihologiei, al stăpânirii nervilor. Dar ce se întâmplă cu Radu Albert, care îl vedem mult mai calm chiar și în meciul cu Souza, când era condus și își stăpânea emoțiile? Păi bine, Radu are mai mare experiență în a participa în turnee internaționale, chiar nu de mult l-am văzut la US Open. A jucat în fața la mulți oameni și eu cred că el are mai mare experiență decât Max. Max, totul înainte, el e mai tânăr.
Are deja 2-3 ani când stă alături de Radu, a jucat și la turnee internaționale, în același turnee cu Radu, a jucat la turnee internaționale alături de alți jucători foarte buni, a avut de unde să învețe această psihologie a jocului și să-și calmeze nervii. Acum 3 ani juca foarte bine Dubarenko și toți spuneau că va intra în primii 100, chiar a câștigat în Davis Cup aici la noi în Republica Moldova când jucam cu Bosnia și Herțegovina, a câștigat 2 meciuri ambele. Radu atunci ne amintim că a pierdut. Cu Ungaria, da. Și nu știu ce s-a întâmplat cu el, probabil nu mai are acea încredere, atunci era foarte tânăr, credea că are viitorul, totul în viitor, dar acum probabil ceva s-a întâmplat, nu este foarte bine pregătit sau a avut probabil o traumă sau și-a pierdut pur și simplu încrederea și nu crede că poate ajunge sau crește mai mult. Săptămâna trecută a căzut 50 de poziții în clasament. Pentru că nu a jucat în timp ce Radu a jucat în Statele Unite, Maxim practic a ales un fel de cantonament să facă înaintea meciului. Dar și Radu este nervos. Ne aducem aminte la US Open în primul tur când pierdea. Chiar nu prea avea șanse acolo cu Simon, dar se enerva, mai striga, mai înjura. Păi și el atunci când ocazia lui de a juca la US Open. Dar da, Dubarenko are nevoie de un mental mai puternic și de un specialist care ar putea să-l ajute. Și de ce nu să înceapă a juca mai bine din acest motiv. Dacă tot vorbim despre lotul echipei naționale a Republicii Moldova, avem și un material video pregătit la acest subiect. Selecționata de tenis a Republicii Moldova este din nou în fața istoriei. După ce a ratat calificarea într-un mod dramatic anul trecut la Chișinău în fața Portugalei, trupa în frunte cu Radu Albot are o nouă șansă de a promova în prima grupă a zonei Euro-Africa a Cupei Davis. Tricolorii vor juca în deplasare cu Danemarca în play-off-ul competiției tenisului mondial pe echipe. Meciurile vor avea loc la Kolding, la complexul Bramdrup Damhaller cu o suprafață de mochete. Moldova este pregătită să-și ia revanșa în fața danezilor după ce în anul 2002 tricolorii pierdeau cu 5-0 și retrogradau în zona a treia competiției. Lotul Moldovei este antrenat de capitanul Iure Gorban. Numărul 1 în formația noastră este cel mai bun tenismen moldovean din toate timpurile, Radu Albot, care ocupă locul 197 în clasamentul mondial. Cea mai bună poziționare a jucătorului nostru a fost locul 160 în luna ianuarie a anului curent. Radu a reușit în acest an cele mai bune performanțe din carieră, calificându-se pe tabloul principal al turneului de Mare Șlem Openul Statelor Unite, fiind eliminat în prima rundă de renumitul francez Gilles Simon. O altă performanță a anului pentru Albot a fost calificarea în sferturile de finală ale turneului ATP Master de la Bastad Openul Suediei. În cadrul Cupei Davis, Albot se mândrește cu punctul cucerit în finala de anul trecut contra Portugalei, când a revenit dramatic în partida cu legenda Portugalei Joao Sousa. Numărul al doilea în selecționata tricolorilor este tânărul Maxim Dubarenko, locul 387 ATP, iar cea mai bună poziție a ocupat-o în luna iunie, locul 321. În meciurile de Cupa Davis, Maxim se poate lăuda cu victoriile în fața maghiarilor, Marton Fucsovics și Victor Filipenko, dar și pe belarusul Dmitri Gilmon. Andrei Ciumac este al treilea tenismen al echipei noastre. Utilizat tradițional la meciurile de dublu în pereche cu Radu Albot, Andrei ocupă locul 741. Cea mai bună clasare datează din 2013, când a ocupat locul 556. În anul 2013, perechea Andrei Ciumac, Radu Albot treceau de bosniecii Dazmir Zumhur, Ismar Gorcic și calificau naționala Moldovei în play-off-ul cu Portugalia. Al patrulea tricolor este Andrei Gorban, care este utilizat mai mult ca jucător de rezervă și ajută la antrenamente împreună cu capitanul formației. Chiar și așa, Andrei a jucat în partida de dublu, alături de Andrei Ciumac în partida cu Belarus, când au pierdut în fața redutabelei echipe alcătuite din Max Mirny, Egor Gerasimov. În lotul naționale noastre, încă neoficial în raportul Davis Cup, dar deja prinde tot mai multă experiență, se află și tânărul Alexandru Kozbinov, care în curând își va face debutul la națională. Înainte deplasării lotului național în Danemarca, președintele Federației de Tenis din Moldova, Marina Tauber, a declarat că nu se gândește la un alt rezultat decât victoria și promovarea în prima grupă Euro-Africa. Partidele Danemarca-Moldova vor avea loc în perioada 12-14 septembrie. Partidele de simplu vor începe vineri la ora 15. Meciul de dublu este programat pentru sâmbătă de la ora 14, în timp ce meciurile zilei a treia sunt programate cu începere de la ora 13 duminică. Partidele se vor juca după sistemul cel mai bun din 5 seturi. Echipa învingătoare va juca în prima grupă Euro-Africa a Cupei Davis sezonul 2015. Am revenit în studio, așadar vorbim despre tenisul moldovenesc, pentru că în aceste zile, astăzi, mai exact, a început prima etapă a meciurilor din Cupa Davis dintre Danemarca și Republica Moldova. Radu Albot a câștigat deja primul punct. În aceste momente se joacă setul 3 între Maxim Dubarenko și Nielsen, favoritul numărul 1 al danezilor. În primul set a fost 6-2, 6-2 și într-al treilea și în al doilea, și într-al treilea este 5-2 pentru adversar. Probabil ai văzut viitorul și în a treilea tot 6-2. Mai revine aceeași întrebare, când era 3-0. Mai revine Maxim în acest set? Eu sper că mai revine, dar deja nu mai cred. Sper, dar nu cred. Da.
Da, Dorin? este foarte dificil, probabil adversarul joacă foarte bine și el nu și-a prins ritmul în acest meci, de aceea trebuie să se motiveze pentru meciul următor, nu mai revine. Victor? Nu. O minune? Nu. Speranța moare ultima, dar ea moare. Azi. Astăzi moare. Da. Să vorbim puțin și despre lotul danezilor, așadar Nielsen, care este cel mai bine cotat, locul 658 ATP, a fost numărul 190 în anul 2011, ar putea să-i pună probleme chiar și lui Radu Albot? Probabil trece printr-o formă foarte bună acum și ar putea juca bine un prim set, să zicem, pentru că știm că Radu Albot este foarte bine pregătit fizic, vine după un US Open de succes, s-a calificat pentru prima dată pe tabloul principal, deci știm cum joacă pentru Republica Moldova în Davis Cup. Radu de mult nu a mai pierdut un meci, de aceea el știe că responsabilitatea este mare și că trebuie să câștige, de altfel pierdem. Cred că ar putea fi luptă în primele două seturi, dar Radu ar trebui să-l câștige. Dar să nu uităm că Radu este campionul revenirilor la Davis Cup, așa că chiar dacă pierde primele două seturi, oricum poate să revină. Asta vreau să zic, că în situația în care este Dubarenko acum de era să fie Albot, încă mai credeam că Albot mai întoarce. Chiar și la 5-2 în setul Chiar și 3. la 5-2 și la 0-2 la seturi. Pentru că asta e spiritul lui Radu, asta e ceea ce îl face să fie Radu Albot. Caracterul lui de campion și puterea asta de a reveni din orice moment. Dar să nu uităm ce a făcut cu Joao Souza și acela nu era locul 700 și ceva cum e danezul. Acela este deja 37, dacă nu greșesc. 32 acum, astăzi, 32. când joacă cu Rusia. Așa că era mult mai greu meciul acela. Păi să ne amintim că carierele lor s-au schimbat radical după acel meci. În ascensiune Joao Souza și Radu Albot joacă la fel de bine, chiar după aceea a câștigat și un Challenger. Souza a câștigat un ATP. Deci meciul lor a fost, i-a schimbat radical. Cel mai bun meci pentru ambii din carieră, probabil. Pentru Da, Radu, numai că sigur. din păcate după acel meci Radu a continuat să joace în Challenger, pe când Souza a trecut la nivelul ATP, unde are rezultate și de asta și-a intrat în primii 50 deja. Da. Chiar și Radu a avut acela turneu de la Bașta. A avut și un meci greu, a avut un adversar puternic, Carlos Berloc, însă a condus cu un set, din câte țin minte, și a avut și break în al doilea. Însă Berloc s-a dovedit mai puternic în acea zi și e păcat pentru că adversarul din următorul tur era să fie David Ferrer și era o șansă uriașă pentru Albot să mai acumuleze niște experiență contra niște jucători de top. Și mai ales ne amintim că Berloc a jucat foarte bine, l-a câștigat pe Ferrer, Da, dar atunci avea o l-a traumă. bătut. De ce nu ajungea Radu Albot prin semifinală, în finală? Câștiga câteva puncte, trecea mai aproape de locul 100. Dar nu totul este pierdut în acest an, așa că poate mai acumulează și se apropie de primii 100. Vedem totuși că revine Maxim este 3-5 în setul al treilea. Speranța, Victor, cum spunea, încă există. Să trecem la următorul jucător, numărul 2 al danezilor, Pedersen, locul 758, numărul 344 în 2008, care a pierdut astăzi în fața lui Radu Albot. Ar putea acest jucător să ne pună probleme în partida cu Maxim Dubarenko? Evident că ar putea, pentru că Maxim Dubarenko, dacă joacă cum joacă astăzi și nu va prinde o zi bună, ar putea fi un meci foarte greu și Maxim trebuie să depună tot efortul. Mai ales că Maxim este tânăr, el are 21 de ani, Pedersen are 27, deci ar trebui și clasat mai bine este Dubarenko, doar trebuie să aibă încredere în el și în forțe, pentru că poate câștiga, este în stare, a demonstrat asta nouă dată, deci luptă, da, dar câștigătorul Dubarenko. Care ar fi cheia naționalei Moldovei în aceste meciuri? Mizăm doar pe Radu Albot sau trebuie să fim atenți și la meciul de dublu de mâine? Bineînțeles că Radu Albot de singur nu poate să aducă victoria țării noastre. Trebuie să mizăm oricum pentru meciul de dublu de mâine, dar cel mai important, eu cred că deja o să se joace duminică. Trebuie să câștigăm ambele meciuri și aici Radu singur nu poate să facă nimic. Trebuie și Max să depună efort și să câștige meciul lui de duminică. Spune, Dorin. Să nu uităm că și Nielsen joacă cu un jucător tot foarte slab clasat. Probabil Hesolsen. Da, ei nu joacă la turneele internaționale împreună, deci nu se cunosc foarte bine, nu au o experiență foarte mare, de aceea ar putea fi luptă și mâine, mai ales dacă joacă Radu cu Maxim, pentru că și antrenorul va înțelege că este o presiune foarte mare, dar în fine, poate acum este într-o formă foarte bună jucătorul nostru Andrei Ciumac, Andrei Ciumac, da. Și de ce nu?
poate o luptă, este dificil. Știm că în momentul când Iurie Gorban a ales să nu joace cu Andrei Ciumac și a făcut-o cu Maxim Dubarenko și Radu Albot, Andrei a fost oarecum deranjat de această alegere. Ar putea să, nu știu, să riște sau să nu spunem acest termen, să riște, să joace cu Radu Albot și Maxim Dubarenko mâine, Victor? M-aș gândi că da, dintr-un singur punct de vedere, fiindcă Max astăzi a pierdut destul de repede și are nevoie mâine poate de un Încă meci. este 3-5 în setul 3. Și are nevoie mâine de un meci ca să-și intre în mână, cum s-ar zice, să-și intre în vână, să simtă cortul, pentru că poate fi o problemă că am ajuns de câteva zile doar în Danemarca și este o suprafață nouă pentru băieții noștri și pentru tipii mai lipsiți de experiență, cum ar fi Max la 21 de ani, suprafața ar putea fi o mare problemă și de asta un meci în plus ar conta pentru meciul de duminică, care s-ar putea să fie crucial. Dorin, să facem niște calcule, Maxim ar pierde deja acest meci, este 3-5 în setul al treilea, am pierde și de meciul de dublu. Am avea noi puterea să învingem duminică? Ar fi Maxim pregătit? Cu siguranță Radu câștigă, vom avea un scor de 2-2 și în meciul dintre Maxim Dubarenko și Pedersen probabil va conta foarte mult pregătirea psihologică și care va fi mai pregătit să facă față presiunii. Probabil Maxim a ajuns la etapa când ar trebui să facă față presiunii în asemenea meciuri, pentru că Republica Moldova contează că el va aduce victorie pentru țară și Federația la fel avea mari speranțe și să ne amintim că s-au dus foarte încrezuți că Moldova va veni cu o victorie, de aceea nu cred că el îi va dezamăgi, mai ales că joacă împotriva unui jucător care poate fi învins. Și să ne aducem aminte, a mai fost o partidă 2-2 aici cu Ungaria, parcă în care Dubarenko a jucat meciul decisiv și a jucat excepțional de bine și a adus victoria naționale. Într-o partidă în care Radu a pierdut. Da, contra un adversar care a pierdut. Da. De ce n-ar face asta și duminică? Nu văd niciun motiv. Dacă tot vorbim, Alexandru, de această presiune, tensiune, care ar fi mai puternic în meciurile decisive de duminică după aceste calcule dacă am pierde și meciul de dublu? Fiindcă Radu ar juca cu numărul 1 al danezilor, va fi cu siguranță o presiune și pe umerul lui, în timp ce Maxim Dubarenko cu partida pierdută de astăzi ar fi altă miză și pentru el. Da, va fi altă miză, dar oricum să nu uităm că ambii jucătorii noștri, și Max și Radu, sunt mult mai bine clasați decât primii doi jucători danezi. Sunt la 700-600 ATP, așa că eu cred că probleme nu trebuie să fie duminică, trebuie să câștigăm ambele meciuri și asta, chiar dacă câștigăm, nu va fi o surpriză pentru noi, noi ne așteptăm și știm că vom obține victoria. Lotul Danemarcei, chiar dacă valoric după fiecare jucător în parte stă mult mai rău decât lotul Republicii Moldova, vedem că a jucat în prima grupă anul trecut Euro-Africa, a pierdut însă și a coborât din nou în această grupă. Avem și un material video pregătit despre lotul Danemarcei. Selecționată de tenis a Danemarcei primește în perioada 12-14 septembrie replica echipei naționale a Moldovei, în play-off-ul pentru promovarea în prima zonă Euro-Africa a Cupei Davis sezonul 2014. Meciurile vor avea loc la Kolding, la complexul Bramdrup Damhaller, cu o suprafață de mochete. Lotul danezilor îl are în frunte pe Fredrik Nielsen, care este poziționat pe locul 658 ATP. Cel mai bun loc în cariera sa datează din august 2011, când a ocupat poziția 190. Al doilea în echipa gazelor este Martin Pedersen, locul 758 în clasamentul mondial. Pedersen nu se poate lăuda cu o carieră foarte bună. Cea mai bună poziționare a fost cea din 2008, când a ocupat locul 344. Numărul 3 în lotul scandinavilor este Søren Hes Olesen, locul 1413 ATP. Nici numărul 4 nu este mai bine cotat. Thomas Kroman nu are clasament în 2014, iar cel mai bun loc al său a fost 855 în anul 2009. Moldova este pregătită să-și ia revanșa în fața danezilor după ce în anul 2002 tricolorii pierdeau cu 5-0 și retrogradau în zona a treia competiției. Naționala Danemarcei a avut un parcurs fulminant în acest sezon. A trecut de Cipru în prima rundă cu scorul de 4-1, ca manșa a doua să dispute cu 5-0 de Luxemburg. În sezonul 2013, scandinavii au jucat în prima grupă Euro-Africa, dar au retrogradat în urma meciului de baraj cu Suedia, scor 3-2, după ce au fost eliminați din tabloul principal de România cu 5-0 la Cluj-Napoca. Partidele Danemarca-Moldova vor avea loc în perioada 12-14 septembrie. Partidele de simplu vor începe vineri la ora 15, meciul de dublu este programat pentru sâmbătă de la ora 14, în timp ce meciurile zilei a treia sunt programate cu începere de la ora 13 duminică. Partidele se vor juca după sistemul cel mai bun din 5 seturi. Echipa învingătoare va juca în prima grupă Euro-Africa a Cupei Davis sezonul 2015.
A revenit așadar, speranțele au ieșurat pentru Maxim Dubarenko, a pierdut și al treilea set cu 6-3, primele două identic, 6-2, 6-2. Astfel nicio speranță pentru Maxim, scorul general este de 1-1 și revenind la aceleași calcule, trebuie să câștigăm mâine partida de dublu ca să nu lăsăm tot greul pentru ziua de duminică. Să facem o recapitulare a meciului Maxim, vedem aceste date în care Maxim stă mult mai bine decât adversarul său. Ce se întâmplă cu Dubarenko? Dorin. Presiunea cred că și-a spus cuvântul în acest meci, pentru că Maxim, noi știm că poate juca foarte bine, probabil nu a avut serviciu atât de bun cum a presupus, pentru că noi știm că Maxim se bazează foarte mult pe serviciul său și în meciurile în care el intră primul serviciu mai mult de 50%, el poate concura cu majoritatea jucătorilor mai bine clasați. Dar în acest meci probabil ceva nu i-a mers și nu a intrat până la urmă în meci, nu și-a găsit ritmul, ceea ce este o problemă pentru jucătorii mai tineri, cu o experiență mai mică. Dar adversarul său, având o experiență mai mare în spate, chiar dacă nu este foarte bine clasat, probabil a avut ceva probleme, traume, nu a putut juca, dar a demonstrat că sunt pregătiți și danezii și ar putea lupta cu Republica Moldova, chiar cu Radu Albot în loc. Alexandru, cum spune și Dorin, a contat în acest meci experiența, vedem pe Nielsen care a fost chiar pe 190 ATP. Bineînțeles a contat. Cum am spus, Nielsen este câștigătorul Wimbledon la dublu 2012, este o experiență unică pentru el, cred că Max nu a mai avut așa experiențe și nu știu dacă curând va avea. De aceea, bineînțeles că da, a contat experiența aici. Victor, ce putem să mai spunem despre acest meci în care este deja scorul de 1-1 și tot greul abia începe, când cu toții eram practic siguri că vom avea 2-0 în această seară? Din punct de vedere al lui Maxim Dubarenko, foarte simplu. Se iasă de pe cort, să uite meciul care a avut loc astăzi, să se odihnească acum și să gătească psihologic în primul rând de meciuri mâine, dacă e cazul, și în special de meciuri de duminică. Așadar, după prima zi a Cupei Davis, finala play-off dintre Danemarca și Republica Moldova, zona a doua Euroafrica, scorul este de 1-1. Radu Albot a câștigat primul meci cu Pedersen, Dubarenko a pierdut al doilea meci cu Nielsen, mâine va fi meciul de dublu, după care cele două de simplu de duminică. Să trecem mai departe și să vorbim însă despre jucătorul Radu Albot, care în acest an a reușit niște performanțe extraordinare pentru tenisul moldovenesc. A jucat la ATP Masters la Bastad, Openul Suediei, unde a ajuns până în sferturile de finală. A câștigat și câteva turnee Challenger, chiar fiind și la proba de dublu, după care această calificare istorică în primul tur de la Openul Statelor Unite, ultimul turneu de Grand Slam. Cât de importantă este această calificare în Statele Unite, Alexandru? Bineînțeles că Radu este persoana care scrie istorie pentru țara noastră în tenis. Nimeni până la el nu a mai avut așa performanțe. Este cel mai bine clasat moldovean din toate timpurile, când a ajuns pe locul 160 și este primul moldovean calificat pe turneul principal la US Open, la un Grand Slam. Bineînțeles că este o performanță pentru țara noastră și este o victorie în tenisul moldovenesc. Radu este într-o formă foarte bună, deși în ultimul timp la simplu, la turneele Challenger care participă, nu prea arată rezultate mari, dar la proba de dublu el în ultimul timp câștigă și este mai bine cotat decât la simplu. Victor, ca un fan al tenisului moldovenesc, te așteptai ca Radu Albot să facă în acest an pasul pe un tablou principal la un Grand Slam? Mă așteptam, era și timpul, deja avea multe rezultate în turneele mai mici și trebuia să explodeze la un moment dat. Pot să spun despre Radu că datorită lui s-a schimbat imaginea tenisului moldovenesc. Despre noi se aude în Europa, lumea știe deja despre Radu Albot, că există în Moldova tenis. Pot să spun, chiar fiind în domeniul ăsta, că la grupele de copii vin mulți mai mulți copii, toată lumea zice că vrea să fie ca Albot, toată lumea se interesează de rezultatele sale, de cum joacă el, de tăria lui, de caracterul lui și asta este bine pentru copiii, vor să-l copie și este acest interes pentru acest sport, care Radu este port-drapelul tenisului în Moldova. Exact, Dorina, vedem că în toate noutățile care apar în presa moldovenească încep practic primele rânduri cu cel mai bun jucător moldovean din toate timpurile, Radu Albot. Și aceasta chiar și înainte de a juca în Openul Statelor Unite. Poate el să fie o figură emblematică și să atragă din urmă copiii să se îndrepte către tenis?
El poate și cu siguranță este, pentru că este în primul rând un tip modest, este talentat, el știe asta, dar muncește din greu pentru rezultatele pe care le-a obținut, știe că nu vine nimic ușor, noi cunoaștem că nu este dintr-o familie de oameni foarte bogați, de aceea el știe că trebuie să muncească pentru ca să obțină rezultate și ulterior să aibă bani ca să-și permită să meargă și la turnee mult mai importante. Să nu uităm că la începutul acestui an el a ajuns și pe tabloul principal în India, la Chennai, și a pierdut acolo, dar acel meci i-a dat încredere că el poate obține rezultate. Pentru aceste performanțe. Și am observat că ulterior a început să mai joace la alte turnee în calificări, la ATP. Pentru că în acest an, în genere, am observat că Radu a renunțat la turnee de tip ITF și s-a axat mai mult pe challenge-uri, chiar dacă nu a avut rezultate foarte bune, dar el înțelege că trebuie să meargă mai sus, să joace cu jucători mai bine clasați, ca să obțină o experiență mai mare și de ce nu anul viitor sau peste 2 ani să-l vedem să joace doar ATP-uri, pentru că acolo în primul rând ai mai multe puncte când accezi pe tabloul principal, ai o experiență mai bună și încredere în forțele proprii și evident ca o cireașă de pe tort, ca un totalizare, ca un final frumos și plăcut, este accederea pe tabloul principal la US Open. N-a avut noroc în acest an pentru că a jucat cu Gilles Simon, dar anii următori ar putea juca cu unul venit din calificări sau cu Federer sau cu Novak Djokovic. De ce nu? Pentru că 2 ani eu cred că e noroc. Pentru că cu siguranță va obține o experiență mult mai mare și care îl va ajuta pe viitor. Este tânăr, are tot viitorul. Avem și un material video la acest subiect în care Radu Albot a scris istorie în tenisul moldovenesc în acest an. Cel mai bun jucător moldovean de tenis din toate timpurile, Radu Albot, locul 204 în ierarhia mondială ATP, a scris o nouă pagină în istoria tenisului național. Sportivul nostru s-a calificat pe tabloul principal al turneului de mare șlem Openul Statelor Unite ale Americii și va juca alături de marii tenismeni ai lumii precum Roger Federer, Novak Djokovic ori David Ferrer. Albot s-a impus în partida de baraj în fața lui James Ward din Marea Britanie, locul 131 ATP, scor 6-1, 3-6, 6-2, după ce anterior a trecut de Marton Fucsovics din Ungaria în 3 seturi, 6-4, 3-6, 6-0 în cea de-a doua rundă preliminară. În prima partidă de calificare, sportivul din Moldova l-a învins pe francezul Gregoire Burcher, clasat pe locul 197 ATP cu scorul de 6-1, 6-3. Radu este cel mai bun tenismen moldovean, având în palmares un titlu Challenger, obținut în Uzbekistan la Fergana și 12 titluri ITF. Cea mai bună realizare de până acum era calificarea în optimele de finale de la ATP Masters de la Bastad, Openul Suediei. Cel mai bun loc în ierarhia mondială datează din 13 ianuarie 2014, când s-a clasat pe poziția 160. Împreună cu echipa națională a Moldovei, Radu s-a calificat în finala grupei a doua Euro-Africa, unde va juca contra Danemarcei. Calificarea pe tabloul principal al acestui turneu este cea mai mare performanță din istoria tenisului moldovenesc. Într-o declarație pentru Moldova Sport, Radu și-a arătat bucuria față de această performanță și a transmis mulțumiri tuturor celor care l-au susținut și a stat nopțile nedormind pentru a urmări evoluțiile. De asemenea, Radu ne-a mai spus că urmează o zi de odihnă și pregătire către marele meci cu francezul Gilles Simon. Sportivul din Hexagon, în vârstă de 29 de ani, născut la Nice, este situat pe locul 30 în clasamentul ATP și are în palmares 15 titluri de campion Masters ATP, 2 titluri Challenger și 6 titluri ITF. La 5 ianuarie 2009 a ocupat locul 6 în clasamentul mondial. Cel mai bun rezultat în turneele de mare șlem este calificarea în sferturile de finale de la Australian Open în 2009, cât și participarea în optimele de finale de la Wimbledon 2009, optimele de la Roland Garros în 2011 și 2013, cât și optimele Openului american din 2011. A câștigat medaliile de bronz la Jocurile Olimpice de la Beijing 2008 și Londra 2012. Una dintre cele mai frumoase partide din cariera sa, francezul a jucat-o în 2008 contra lui Rafael Nadal, care la acea vreme era lider mondial. Simon l-a învins pe spaniol în semifinalele ATP Masters de la Madrid după un meci de poveste. După ce a pierdut primul set cu 6-3, tânărul francez a revenit și a câștigat următoarele 2 seturi cu 7-5 și 7-6, declanșând prima mare bombă a anului în tenisul mondial. A urmat apoi finala în fața lui Andy Murray, pierdută în 3 seturi. Meciul dintre Radu Albot și Gilles Simon va avea loc în noaptea de luni spre marți și se va juca la Centrul Național de Tenis din New York.
Cel mai bun jucător moldovean de tenis din toate timpurile, Radu Albot, a oferit Moldovei un meci de poveste când a pășit pentru prima dată pe betonul american de la Openul Statelor Unite, disputând primul tur de pe tabloul oficial contra francezului Gilles Simon. Sportivul nostru s-a ridicat la nivelul așteptărilor în fața fostului număr 6 mondial, reușind să câștige 9 game-uri și chiar să pună multă presiune pe adversar. Radu a pierdut în 3 seturi, 6-3, 6-4, 6-2, dar pentru tenisul moldovenesc este o mare victorie. S-a luptat pentru fiecare minge, a întors orice atac al francezului, a reușit chiar să servească cu lovituri puternice, a trimis mingi cu efect, s-a agățat de mai multe deuce-uri, a câștigat game-uri și aplauze din tribune. Sportivul din Hexagon, în vârstă de 29 de ani, născut la Nice, este situat pe locul 30 în clasamentul ATP și are în palmares 15 titluri de campion Masters ATP, 2 titluri Challenger și 6 titluri ITF, iar în urmă cu doar câțiva ani ocupa poziția a 6-a ATP și chiar reușea să-l învingă pe spaniolul Rafael Nadal. De cealaltă parte, Radu este cel mai bun tenismen moldovean, având un titlu Challenger obținut în Uzbekistan la Fergana și 12 titluri ITF. Cea mai bună realizare de până acum era calificarea în sferturile de finală de la ATP Masters de la Bastad, Openul Suediei. Cel mai bun loc în ierarhia mondială datează din 13 ianuarie 2014, când s-a clasat pe poziția 160. Partida a fost trăită cu sufletul la gură la Chișinău, unde conducerea federației, familia, rudele, prietenii, colegii de la echipa națională, tenismeni și antrenori s-au adunat la un local din capitală, susținându-l cu aplauze pe sportivul nostru. După această realizare de a ajunge pe tabloul principal la Marele Șlem, Albot va reveni cu gândul la echipa națională, care va susține finala de promovare în prima grupă Euro-Africa a Cupei Davis în deplasare în luna septembrie contra Danemarcei. Am revenit, vorbim mai departe despre Radu Albot. Ce ar trebui să facă Radu Albot imediat după turneul de Cupa Davis, pentru ca în anul 2015 să rămână la înălțime și să-l vedem, cum spuneai și tu, Dorin, doar la turneile Masters și de ce nu chiar pe tabloul principal la cele 4 Grand Slam-uri de anul viitor? În toamnă, acum mai sunt foarte multe turnee challenge-uri la care Radu ar trebui să-și aleagă bine programul, să-și aleagă turneele la care crede că poate accede cât mai departe și să capete o experiență, să finalizeze anul în top 200, pentru că este foarte important. Dar de anul viitor trebuie să-și facă un program, un calendar foarte fix, și să-și determine scopurile, ce vrea să obțină, unde vrea să meargă, pe ce tablou vrea să acceadă, unde trebuie să capete experiență, unde trebuie să ajungă în forma cea maximă și de ce nu să o vedem pe tabloul principal la fiecare turneu de Grand Slam din anul următor, pentru că el a jucat și la Australian Open de 2 ori în calificări sau de 3 ori, dacă nu greșesc, și la Roland Garros a jucat anul ăsta la Wimbledon, nu știu, dar anul viitor are toate șansele să... Alexandru, ce trebuie să aleagă Albot să rămână în frunte și chiar să coboare în clasament mai multe locuri, să ajungă undeva chiar la 150? Radu, în primul rând, trebuie să muncească la antrenamente din greu, să muncească și să punctele slabe să le perfecționeze și să serviciul, în primul rând, să și-l facă mai bun, cel puțin ca la Maxim, care este foarte puternic și de mulți ași în timpul meciului. Și, în primul rând, muncă și atunci totul va fi. Victor, vedem că mulți jucători au un staff, cum spunea chiar la început, au și psihologi, au și masiori și antrenori de condiție fizică și de tehnică. Radu nu are bani pentru un astfel de staff. Între timp și l-a pus pe colegul său de la echipa națională, Andrei Gorban, care să fie antrenor principal. Îl ajută în unele turnee prin Europa, nu se poate deplasa cu el peste tot și ar avea nevoie Albot în stafful său să schimbe ceva și să ajungă chiar în top 100. În primul rând, un antrenor adevărat. Nu știu ce are de învățat de la Gorban, cred că mai mult e invers. În al doilea rând, într-adevăr, are nevoie de un masior, de un doctor, pentru că pregătirea fizică este determinantă la nivelul cel mai înalt, pentru că dacă nu reușești să te recuperezi fizic pentru a doua zi, degeaba ești mai bun ca adversarul dacă în 2 seturi, dacă nu câștigi în 2 seturi, în a 3-lea nu mai reziști fizic. Iar ce trebuie să schimbi pentru anul viitor, eu cred că în primul rând el trebuie să renunțe totuși la aceste challenge-uri, să se înscrie doar în ATP-uri. Targetul lui este să ajungă în primii 100, pentru că astfel ajunge automat pe tablourile de Grand Slam-uri și de acolo drumul devine mult mai ușor. Chiar și financiar și cu totul alte dimensiuni. Numai jucătorii din top 100 își permit luxul de a călători la toate turneele, de a avea un staff numeros
și practic se autofinanțează, nu au nevoie de sponsori. Bine, știm ce sumă a primit Radu doar ca acces în tabloul principal la US Open. A primit aproape $35.000. Așa că o victorie în primul tur îi aduce cu mult mai mulți bani. Trebuie doar să ajungă în primii 100 și atunci totul se va rezolva. Așadar, acum, imediat după această calificare pe tabloul principal, Radu a ajuns pe locul 187, încă este departe de cea mai bună performanță a sa, locul 160, totuși mult mai bine decât era înaintea turneului de la New York, când era pe locul 201. Avem și un material video dedicat lui Radu Albot. Radu Albot, născut la Chișinău pe 11 noiembrie 1989, este cel mai bun jucător moldovean de tenis din toate timpurile. An după an, sportivul și-a depășit propriile recorduri, fiind mereu liderul tenisului național. Actual ocupă locul 204 în ierarhia națională ATP. A câștigat primul titlu Challenger obținut în Uzbekistan la Fergana, dar și 12 turnee ITF Futures, 10 titluri în Turcia, unul în Italia și unul în România. Cea mai bună realizare de până acum este calificarea pe tabloul principal de la Marele Șlem Openul Statelor Unite. Înainte de acest record, Albot era primul basarabean care a atins faza sferturilor de finală ale unui turneu Master ATP, fiind vorba despre Openul Suediei de la Bastad. Cel mai bun loc în ierarhia mondială datează din 13 ianuarie 2014, când s-a clasat pe poziția 160. Împreună cu echipa națională a Moldovei, Radu s-a calificat în finala grupei a doua Euro-Africa, unde va juca contra Danemarcei în septembrie în deplasare. Dacă tricolorii vor reuși să învingă, vor juca în sezonul 2015 în prima grupă intercontinentală cu formații precum Polonia, Slovenia, Austria, Portugalia ori România. Sportivul nostru s-a calificat pe tabloul principal al turneului de mare șlem Openul Statelor Unite ale Americii și va juca alături de mari tenismeni ai lumii precum Roger Federer, Novak Djokovic, David Ferrer ori Stanislav Wawrinka. Albot s-a impus în partida de baraj în fața lui James Ward din Marea Britanie, locul 131 ATP, scor 6-1, 3-6, 6-2, după ce anterior a trecut de Marton Fucsoviț din Ungaria, în 3 seturi 6-4, 3-6, 6-0 în cea de-a doua rundă preliminară. În prima partidă de calificare, sportivul din Moldova l-a învins pe francezul Grégoire Bourquet, clasat pe locul 197 ATP cu scorul de 6-1, 6-3. Alte 3 încercări de a accede pe tabloul principal de pe betonul american a avut Albot înainte de această performanță, cât și multiple încercări și în calificările de la Grand Chelem-urile de la Wimbledon, Roland Garros și Australian Open. Sportivul moldovean are o bună traiectorie și în turneele de dublu, unde are la activ 2 titluri Challenger și 6 Futures ITF. Radu Albot a fost desemnat cel mai bun sportiv al anului 2013 într-un sondaj realizat de o revistă mondenă. De asemenea, a fost premiat de mai multe ori de către Serviciul Protecției Civile și Situațiilor Excepționale, unde este angajat ca pompier. În clasamentul național al Republicii Moldova, Radu ocupă primul loc cu un total de 380.750 de puncte, fiind urmat de Maxim Dubarenko, Andrei Ciumac, Roman Barvanov și Alexandru Cosbinov. În anul 2014, în Republica Moldova sunt licențiați 46 de tenismeni profesioniști la secțiunea băieți. Dacă tot am vorbit despre Cupa Davis, despre tenisul masculin, să vorbim și despre cel feminin. Echipa națională de Fed Cup a Republicii Moldova nu a avut rezultate mărețe în ultimii ani, nici chiar în turneul când a fost organizată la Chișinău. Ce se întâmplă în tenisul feminin, că nu avem aceleași performanțe ca în cel masculin, chiar dacă în lume este destul de îndrăgită și respectată proba feminină? Păi noi nu avem la fete o jucătoare de nivelul lui Radu Albot, dar din câte cunoaștem acum sunt câteva domnișoare care joacă foarte bine și obțin rezultate bune, doar nu pentru echipa națională. Vorbim de Daniela Ciobanu, de Anastasia Vdovenko, care au înregistrat în ultima perioadă rezultate înalte pentru Republica Moldova și pentru nivelul care îl avem aici. Vedem că fetele noastre, practic, în fiecare săptămână joacă în țările vecine, în România, de exemplu, unde sunt turnee de 10.000 de euro, de 20-25 și obțin rezultate bune. Joacă și la dublu, câștigă, iată, chiar astăzi Iulia Helbet a pierdut în finală, dar este un rezultat foarte bun la dublu în București. Deci, eu cred că Republica Moldova va avea totuși o campioană, dar în câțiva ani, pentru că fetele au acum câte 18-19 ani și au nevoie să capete experiență și să se pregătească mult mai bine, poate în afara țării, pentru că aici în Republica Moldova nu avem condiții foarte bune care să le permită să își crească nivelul de joc și să fie pregătite pentru un nivel mai înalt.
De aceea trebuie să treacă peste acest obstacol, să aibă mai multă încredere în ele și de ce nu să obținem rezultate pentru început individual și după cu echipa de Fed Cup. Alexandru, Dorin spune de condiții. Despre ce detalii este vorba aici ca fetele noastre să ajungă măcar ca Radu Albut? Păi, în primul rând avem nevoie de terenuri bune. Toți știm că terenurile în Republica Moldova, chiar în Chișinău, nu sunt de calitate cea mai bună, unde poți juca la nivel înalt. S-au făcut câteva terenuri în afara orașului, dar după câteva luni de joc pe ele s-au distrus și deja nu mai poți juca nici acolo. În primul rând avem nevoie de terenuri, apoi bineînțeles că factorul financiar este o mare piedică pentru ele, dacă nu au bani să meargă în deplasări, să participe la turnee internaționale pentru echipamente, pentru antrenor, nu o să fie performanță. Victor, vedem că atât Dorin cât și Alexandru se referă la această parte a infrastructurii. Care este infrastructura noastră în Republica Moldova în tenis și cum este peste hotare? Lasă mult de dorit, adică comparativ cu România, în care te duci în orice orășel și vezi acolo complexuri întregi pentru tenis, corturi de cea mai înaltă calitate. La noi, școala de tenis, care teoretic ar trebui să fie elita, se află într-o stare deplorabilă. Și cum poți să ai rezultate când la antrenamente tu stai și ghicești și îți dezvolți reflexul în loc să-ți pui o lovitură stabilă și puternică? O altă problemă este lipsa antrenorilor la noi aici, antrenorilor buni, pentru că avem câțiva antrenori care sunt buni doar atunci când antrenează copii. Da, pentru că este un alt nivel, o altă tehnică de pregătire, dar atunci când trebuie să antreneze juniori buni sau seniori este foarte problematic la noi aici. De aceea fetele noastre sunt nevoite să meargă peste hotare, să-și ia pentru o săptămână, 2-3 de pregătire un antrenor străin, care știm că costă foarte mult și nu toate fetele își permit și nici băieții să-și ia un antrenor bun. De aceea trebuie la noi în Republica Moldova să crească și antrenori, să evolueze, să meargă la traininguri internaționale, să meargă la schimburi de experiență, chiar la vecinii noștri români, unde sunt antrenori foarte buni și au și rezultate. Cine se face vinovat de această situație deplorabilă și nu doar în tenis? Chiar tu, Dorin, ai făcut o investigație cu stadionul Republican, care este distrus și nu se știe dacă vreodată va mai fi reconstruit. Cine poartă această responsabilitate să avem terenuri de tenis pe măsura performanțelor pe care le aduce Radu Albut? Păi avem autorități pe măsură, pentru că sunt indiferente atât în fotbal, pentru că ce rezultate. Avem în ultima perioadă rezultate destul de bune în cupele europene, chiar și Zimbru a fost practic la un pas să accedă în grupele Europa League, da. Deci autoritățile nu-și dau interesul, pentru că avem un jucător ca Radu Albut care, dacă ar avea susținere financiară, dacă cei de la minister i-ar oferi o bursă lunară, anuală, el ar fi mai motivat să muncească și să demonstreze că are capacitățile necesare pentru a reprezenta Moldova la cel mai înalt nivel. Dar ministerul la noi, din păcate, Ministerul Tineretului și Sportului nu-și dă interesul, ei spun că nu au bani, că nu li se alocă bani din bugetul de stat și, prin urmare, sunt toate aceste rezultate, aceste efecte. Iată, stadionul Republican, am înțeles că nici nu va fi construit în acel loc unde este acum și nu se știe dacă în genere va fi construit. Dar despre terenurile de tenis, în genere, este o problemă majoră aici la noi în Republica Moldova, pentru că practic terenurile astea au fost construite acum 30-40 de ani în urmă și nu s-a mai adus o zgură nouă. Terenurile și modul de a face un teren s-a schimbat considerabil din perioada sovietică și acum, dar noi din păcate trăim încă cu acele amintiri, cu acele rămășițe sovietice, ceea ce nu este corect pentru o țară care de 20 ceva de ani este independentă. Și tot vorbind de această infrastructură pentru un jucător ca Radu Albut și ceilalți colegi în echipa națională și pentru fete că au nevoie de aceste condiții, însă cu siguranță și voi ca jucători de tenis amatori care iubiți tenisul, care îl practicați destul de des, practic în fiecare săptămână, ați avea și voi nevoie de o suprafață mult mai bună decât ceea ce este? Bineînțeles. Noi jucăm pe terenurile care sunt, dar pentru noi nu e nevoie de terenuri pentru cum are nevoie Radu Albut sau Maxim Dubarenko. Noi putem să jucăm la terenurile deja care le avem.
pentru că suntem amatori și nu o să construiască terenuri special pentru noi. Jucăm cu ceea ce este. Dar în Republica Moldova, în ultima perioadă, sunt foarte mulți oameni care joacă tenis, începând de la copii și până la maturi. Vorbesc despre jucători amatori. Și, din păcate, sunt foarte puține terenuri în Chișinău, dar în Republica Moldova în genere, pentru că sunt orașe ca Bălțu, ca Hulu, unde este câte un teren, două de tenis. Despre ce pregătire vorbim noi aici în Republica Moldova? În primul rând, sunt foarte scumpe și părinții nu-și permit să își dea copiii la antrenamente, pentru că costă și terenul, costă și antrenorul, și echipamentul. Sunt mai mulți factori care influențează pregătirea ulterioară a jucătorilor și de aceea mulți renunță pe drumul ăsta foarte dificil până de la copilărie, juniorat și performanță la seniori. Avem de lucru în acest sector. Victor, putem să spunem că este practic o discriminare ceea ce face statul Republicii Moldova, având în vedere că mergem la terenurile de tenis ca și amatori, achităm o taxă, achităm un serviciu ca să jucăm tenis, chiar dacă nu suntem Radu Albot, în timp ce același lucru fac și românii și ucrainenii, care plătesc și ei aceeași taxă și se duc la un teren de tenis în toate orășele, cum ai spus și tu, unde este un complex de tenis, unde suprafața este bună, în timp ce noi plătim aceeași sumă de bani și avem găuri și denivelări. Discriminare greu de spus, dar nu cred că sportul este una dintre prioritățile guvernării noastre și nici nu văd cum ar putea fi, având în vedere situația economică din țară. Și aceste baze sportive sunt baze private pe care anumiți investitori le construiesc în interese personale, așa că mult să criticăm conducerea e greu pentru că ea practic nici nu face nimic în interesul sportului pentru că sunt alte probleme la momentul dat. Exact cum spui și tu, noi în Republica Moldova avem doar acele terenuri de tenis care aparțin școlii republicane de tenis. Celelalte nici nu putem să le criticăm cu denivelări și așa cum sunt ele, sunt terenuri private și fiecare administrator și le îngrijește cum poate. În timp ce terenurile de zgură de la școala republicană și cel de parchet din interior sunt ceea ce este fața tenisului moldovenesc. Radu Albot, practic, cu aceasta trebuie să se ducă la Openul Statelor Unite și să arate fotografii cu tenisul pe care îl avem în Moldova. Da, cred că un reportaj în acest sens ar fi foarte util și de ce nu cei de la Moldova Sport să realizeze și să prezinte publicului în ce stare sunt terenurile de tenis din Republica Moldova, pentru că chiar este ce de făcut și este ce de investigat, pentru că sunt terenuri de tenis care au fost în perioada sovietică și acum au fost privatizate de persoane care nu au niciun interes să crească, să facă performanțe decât doar interes economic, să câștige cât mai mult și nu au interesul să le construiască, să le repare, să schimbe suprafața. De asta ar fi... Să sperăm că echipa națională de tenis în Davis Cup va promova în prima grupă valorică, după care chiar să putem să facem o investigație și să arătăm întregii lume care este situația în tenisul moldovenesc, dincolo de eforturile pe care le face Federația de Tenis pentru a întreține aceste echipe, acești jucători să ajungă chiar și în Danemarca să le facă condiții de deplasare, de transport, să aibă o cazare foarte bună și toate aceste condiții care costă. În timp ce statul vedem că nu se implică, practic Cupa Davis a fost adusă în Republica Moldova de anumite persoane care sunt private și care nu au venit banii din bugetul statului. Acest aspect financiar este o problemă foarte mare și anume din acest motiv este chiar foarte greu să răzbați chiar în primii 500 din lume și mă refer aici mai ales la tenisul feminin. Dacă mergem în România și ne uităm că în fiecare săptămână are loc un turneu ITF de $10.000 în diferite localități ale României, pe niște corturi superbe, unde este o listă de așteptare de 100 jucătoare românce și după asta ne întrebăm de ce Halep ajunge pe numărul 2 și România are 6 jucătoare în top 100 pe când la noi liderul este 500 sau ce loc este. Pentru că este foarte greu să răzbați la acel nivel neavând o bază în spate și când te duci în străinătate și stai pe lista de așteptare și trebuie să joci 3 tururi pentru a ajunge în turul întâi la un turneu, cel mai simplu turneu, astfel ne acumulând puncte și alții ți iau în față. Cazul România, Rusia, toate țările care sunt mai dezvoltate ca noi.
Dacă tot am vorbit și despre voi și v-am prezentat ca fiind jucători amatori de tenis, jucați foarte des în turnee pentru amatori care nu de mult au venit în Republica Moldova, cum este Tennis Partner și BB Open Friends. Mai participați la aceste turnee și dacă da, ce emoții pozitive vă dau astfel de turnee? Am participat toată vara la aceste turnee. Practic, la 2 săptămâni se organiza un turneu care durează 4, 3, 2 zile. Este foarte interesant și este foarte important că Republica Moldova a trecut la o nouă etapă. Pentru că vecinii noștri, Ucraina, România, de mult practică acest sport la nivel de amatori. În Republica Moldova, aici la noi, practic în ultimii 2 ani se joacă mai mult tenis și avem posibilitatea și noi, cei care iubim tenisul, să jucăm, să simțim atmosfera de turnee, să câștigăm și să luptăm și să ne facem prieteni, evident, pentru că aceste turnee, în primul rând, îți permit să comunici cu mulți oameni importanți care au un nivel înalt de cultură și cu care ai o pasiune comună, tenisul. De aceea mă bucur și cu mare plăcere particip la toate turneele care sunt aici la noi și se organizează. Și sper că până la sfârșitul acestui an vor mai fi câteva și anul următor vom avea mai multe. Victor, putem spune că este practic o comunitate ceea ce se întâmplă în tenisul de amatori în Moldova? Da, este ceva grozav, ne-am făcut o groază de prieteni prin aceste turnee. Este distractiv, în același timp este ceva foarte competitiv. Sunt momente în care, probabil Alex poate să spună despre asta, în căldura momentului mai exagerezi, te mai ceri cu niște cunoștințe mai noi. Însă asta este tenisul, vrem să câștigăm, nu jucăm de plăcere, însă toți avem spirit de luptător în sine. Alexandru, se întâmplă că trebuie să joci câteodată împotriva lui Victor și a lui Dorin? Mai des se întâmplă să joc împotriva lui Dorin, cu Victor ne cunoaștem. Sunteți chiar și membri ai unei perechi, când jucați la dublu. Da, la dublu jucăm împreună, dar la simplu, de câte ori am vrut să nimerim, să jucăm împreună, niciodată n-am nimerit. Pe când cu Dorin am jucat deja de vreo 6 ori. Prea des cu el. de vreo 6 ori și tot vreau să nimeresc cu Victor și nici cum nu se primește. Tragere la sorți nu ține cu noi. Dar de ce situații ai avut parte? Ce situație? Păi pentru turneele astea. Mai tensionat. Mai tensionate, da. Mai tensionate am avut chiar și ultimele 3 turnee de fiecare dată nimeresc cu Dorin în primul tur, asta e. Eu nu știu cine face tragerea la sorți, dar trebuie să asist odată să văd că îmi pare că e ceva nu e în regulă acolo. Am ajuns pe finalul emisiunii de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult că ați ales să participați la această ediție, spunem noi chiar specială, dedicată Cupei Davis și tenisului moldovenesc. Vă aștept și la alte ediții. Sperăm ca lotul național al Moldovei să promoveze în prima grupă a Euro-Africa la Cupei Davis, fiindcă am văzut meciurile de la Chișinău cât de frumoase sunt și ce atmosferă se creează și ne-am dorit să jucăm cu jucători mult mai importanți care să vină la Chișinău. Așa e, hai Moldova! Da, hai Moldova, cum spun și băieții, mâine va avea loc meciul de dublu dintre Danemarca și Moldova, după care duminică meciurile decisive. Sperăm ca lotul nostru național să câștige și să-i vedem din sezonul viitor în prima grupă Euro-Africa. Atât deocamdată, la revedere!